colonie de insecte diptere. La unele specii, la femele, nu se produce maturizarea ouălor fără consumarea sângelui de mamifer. Se pot împerechea și în spații restrânse în care trăiesc pe timpul iernii, fără să intre în diapauză. Adultul depune ouăle când temperatura apei depășește 10 grade Celsius, adică pe la sfârșitul lunii aprilie, începutul lunii mai. Generațiile din primăvară și vară se succed la fiecare 15-20 de zile în funcție de temperatura apei. Dezvoltarea larvelor se realizează în ape stătătoare. Corpul este alcătuit din torace și abdomen. Prezintă două aripi, iar aparatul bucal este specializat pentru înțepat și suct. Femelele pot trăi până la 24 de ore, maxim o săptămână, iar masculii până la 3 săptămâni, mai ales dacă sunt în preajma apei. Lungimea corpului variază între 3 și 5 mm. Are o constituție fragilă și o culoare gri-maronie. Toracele este prevăzut cu dungi longitudinale fine. Abdomenul are 3 linii transversale deschise la culoare. În torace sunt inserate 3 perechi de picioare subțiri și, de asemenea, o pereche de aripi înguste și lungi. Aripile posterioare nu sunt concepute pentru zborul propriu-zis, ci servesc la stabilizarea acestuia, de aceea au dimensiuni reduse. Picioarele sunt acoperite de peri fini, masculii prezintă niște antene lungi acoperite de peri aspri. Masculii mai au și 2 apendice lungi, acoperite la rândul lor cu țepi fini. Trompa masculilor nu este făcută pentru a înțepa. Femelele au antene mai scurte și acoperite totodată de peri aspri. De asemenea, cele 2 apendice sunt mai mici comparativ cu ale masculilor. Între acestea este inserată o trompă folosită pentru înțepat. După ce se hrănește cu sânge o perioadă, femela țânțar depune între 150 și 300 de ouă înfășurate într-un înveliș special, lipicios, pe suprafața apei din locuri cu apă stătătoare. Evoluția embrionară și larvară se desfășoară exclusiv în apă. Larvele ajung la suprafața apei prin orificiile tubulare pe care le au inserate în partea posterioară a abdomenului. Prin intermediul acestor orificii, ele respiră aer ca într-un tub de scufundare. Pupele țânțarilor stau de asemenea la suprafața apei prin orificiile de respirat ce sunt poziționate pe toracele lor și care le permit să respire sub apă. Larvele se transformă în pupe după 2-3 săptămâni în apă. Țânțarii sunt cunoscuți drept insecte care pot răspândi boli prin intermediul sângelui de la o persoană la alta. Țânțarii nu reprezentau o mare problemă dacă nu exista nevoia de sânge a femelelor țânțar. Masculii, dar uneori și femelele, se hrănesc din nectarul oferit de plante, însă femelele au nevoie de sânge datorită proteinelor regăsite în acesta, cu ajutorul cărora își maturează ouăle. Atunci când femela țânțar ne înțeapă, ne perforează pielea, ea ne injectează și saliva sa, care conține enzime digestive și anticoagulanți. Când un țânțar neinfectat mușcă o persoană infectată, țânțarul primește paraziții Plasmodium, ce provoacă malaria. Acești paraziți se reproduc sexual în intestinul țânțarului și migrează în glandele salivare ale insectei. Când țânțarul mușcă o persoană neinfectată, el injectează o cantitate mică din salivă în rană pentru a împiedica coagularea sângelui. În timp ce se hrănește în acest fel, țânțarul transferă paraziții în sângele noii gazde. Paraziții Plasmodium se deplasează spre ficatul gazdeilor umane și se înmulțesc prin diviziune celulară simplă. După aproximativ 5 zile, în jur de 40.000 de paraziți noi invadează hematiile din sângele gazdei. În interiorul hematiilor, paraziții cresc și se înmulțesc. Hematiile sunt distruse, eliberând paraziții care atacă alte globule roșii ale sângelui. În acest stadiu, parazitul secretă toxine în sânge, provocând acea febră periodică a bolii. Dacă un alt țânțar mușcă o persoană infectată, acesta va ingera micii paraziți Plasmodium în sângele său și ciclul vieții va începe din nou. Plasmodium vivax și Plasmodium ovale pot să stea în stare latentă în ficat până la 4 ani, însă, la majoritatea oamenilor, simptomele apar după 7-9 zile după mușcătura infecțioasă. Principalul simptom al malariei este febra recurentă, episoadele febrile corespunzătoare momentelor în care paraziții distrug periodic hematiile persoanei infectate. Alte
Alte simptome sunt anemia, diareea, oboseala, durerile de cap, iritabilitatea, dureri articulare, dureri musculare și grețurile. Infecțiile cu Plasmodium pot provoca insuficiență renală, comă și moarte. Aproape în toate cazurile, diagnosticul timpuriu și tratamentul sunt eficiente.